Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru luna mai a acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. După cum bine vedeți, sunt cărțile, primele rânduri de cărți sunt deja scoase, dar nu pentru că asta mi-am dorit, ci pur și simplu în momentul în care le-am pus, mi s-a oprit camera. Și atunci, cum nu sunt întoarse, am zis să le las așa, le-am scos pentru voi și să o reiau de la capăt cu introducerea. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin like-uri, prin comentariile frumoase, prin gândurile voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor și desigur să le urez bun venit celor care sunteți pentru prima dată aici pe canal. Dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut genul și felul și modul în care eu fac aceste lecturi, nu ezitați, dragilor, abonați-vă și desigur în felul acesta primiți notificări dacă activați și clopoțelul și nu pierdeți niciuna din lecturile mele. Da, așa că abonați-vă și nu uitați să susțineți cu un like sau cu un hype, da, noua metodă pe care a adus-o YouTube, în așa fel încât aceste lecturi să ajungă și la alte persoane. Bun, haideți să începem și să vorbim un pic de luna mai. Luna mai, să știți, pe scurt, așa nu o să vă plictisesc cu termeni tehnici. Luna mai, din punct de vedere astrologic, vine cu 3 energii, ca să spunem așa, sau mai degrabă cu o energie care vine în trepte. De ce? Pentru că chiar pe 1 mai avem o lună plină în Scorpion, care vine cu o energie de emoții intense, de situații care scot la suprafață tot felul de lucruri, poate ascunse sau lucruri care pot clarifica anumite situații, după care avem pe 16 mai o lună nouă în Taur, nevoia de stabilitate, nevoia de a lua decizii, a face planuri mult mai ordonate, mult mai clare, mult mai calculate, în așa fel încât să vă recăpătați un pic echilibru după o perioadă poate destul de agitată. Și desigur mai avem încă o lună plină în Săgetător, chiar pe 31 mai, numită și luna albastră. De ce? Pentru că sunt 2 luni pline în aceeași lună calendaristică, un eveniment nu foarte des întâlnit, dar după cum bine vedem, nu imposibil. Și această lună plină, alături desigur de toate aspectele astrale pe care, cum bine am spus, nu vă mai plictisesc cu ele, totuși aduce claritate. Cu toții de fapt, începem să vedem mult mai bine care este direcția care trebuie urmată și senzația asta că în sfârșit începem să vedem luminița de la capătul tunelului. În ceea ce vă privește strict pe voi, ca și zodie, din punct de vedere astrologic, luna mai aduce o dorință de schimbare, aduce dorință de a ieși din o anumită rutină, dintr-o situație care parcă se cam tot repetă. Așa că pot apărea șanse foarte importante pe planul muncii, pe plan financiar, în urma poate a unor deplasări, a unor drumuri sau în urma unui studiu, unei căutări de informații. Pe de altă parte, pe partea asta amoroasă, sentimentală, în relații, cei care sunteți într-un cuplu, apare de asemenea nevoia de claritate vis-a-vis de anumite lucruri din relația voastră, din cuplul vostru și simțiți nevoia de mai multă sinceritate. Cei care sunteți singuri puteți avea parte de o conexiune la distanță cu cineva. Și când spun la distanță, adică nu e chiar atât de aproape de voi, o comunicare la drum lung, ca să spun așa. Haideți să vedem ce ne spune și oracolul
frunzelor de ceai. Se pare că încă din prima săptămână întreagă, mare atenție, aici avem săptămâni întregi din luna mai, cei care mă urmăriți deja v-ați obișnuit, ce este important pentru fiecare săptămână în parte, undeva deci după 4 mai. Avem niște probleme care au șansa să se rezolve. Aceste probleme, aici voi adaptați, pot să fie pe orice arie a vieții, să fie pe parte de muncă, de bani sau de chiar de sentimente sau de familie. Avem cărăbușul sau gândăcelul, noroc, un noroc neașteptat. Acum știți cum e cu norocul ăsta, că mulți ne gândim doar la bani. Norocul poate să vină sub orice formă. Poți să te simți norocos că ai găsit pe cine trebuie, da? Și ai rezolvat nu știu ce problemă. Dar avem aici în a doua săptămână un noroc, în a treia săptămână importanța unei energii masculine cu care voi puteți avea de-a face și care are o importanță vis-a-vis de o situație de interes pentru voi. Este cineva care are fața destul de pronunțată și posibil să aibă început de păr cărunt, adică fire de păr alb, ca niște șuvițe așa, sau poate chiar să fie, nu știu, șatirat. Dar este cineva de vârstă mijlocie, nu este cineva neapărat în vârstă, nu știu, 30, 40, pe aici. Cea de-a patra săptămână avem cheia. Descoperi ori o informație importantă care te ajută să detensionezi o anumită situație sau pur și simplu găsești soluția de a rezolva o problemă importantă. Bun, nu e rău deloc. Haideți să vedem și care este energia voastră generală pentru această lună mai. Să vedem care este energia, nu sunt prea multe. Care este energia, dragilor mei din Fecioară, pentru luna mai? Pace. Energia voastră poate are de-a face și cu anumite date, eu vi le spun, sau poate reprezenta altceva aceste numere. Avem 2, 8, 10 și 28, care pot fi importante pentru voi în această lună. Și o energie de eliberare, de curățare. Foarte interesant pentru că vă dați seama că pacea minții, pentru că aici e vorba de o pace pe parte mentală, este foarte importantă pentru voi. Vreți să vă odihniți, vreți să nu mai vă preocupați atât de mult. Sunteți într-o perioadă în care cumva gândurile, stresul, tot ceea ce ține de partea asta mentală, vi-l doriți să intre așa ca într-o refacere. Ceea ce până la urmă nu este rău deloc. Simțiți nevoia de acest lucru și aveți șanse să le și obțineți, din câte văd eu aici. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Le luăm așa pe categorii. Pe parte profesională, ieri avem roata norocului. Să știți că ceva se schimbă în bine la voi luna asta.
și posibil să fie chiar pe plan profesional. Deci avem pe planul ăsta al muncii, avem ori un proiect început care începe să aducă niște rezultate vizibile, ori faptul că voi luați decizii mult mai strategic, mult mai bine gândite, care chiar vă pot ajuta cu regina asta de spade să rezolvați probleme destul de mari, destul de complexe, poate să vă ajute, nu știu, să comunicați mult mai clar, mult mai eficient, să vă folosiți experiența voastră profesională, intuiția în mediul ăsta profesional, în așa fel încât să, cum să spun eu, lucrurile deja să plece în direcția care vă interesează pe voi. Treiul de bâte, aș spune că în mare parte unii dintre voi pot avea un succes într-un proiect online. Aveți această capacitate să vă dați seama ce funcționează, unde trebuie ajustat, ce poate merge mai departe și ce nu. Asta poate să vă aducă chiar noi oportunități, nu știu, de colaborări, de parteneriate, ceva care să vă permită să creșteți, să vă extindeți. Ce este foarte interesant, că avem roata destinului sau roata norocului. Sunteți într-un punct în care lucrurile se schimbă. Da? Roata se învârtește. Și de data aceasta vine cu niște schimbări de care se pare că voi veți profita. Schimbări la locul de muncă, poate o restructurare care poate să-ți aducă un post mai bun sau să fii acceptat într-un alt domeniu sau tu să accepti să lucrezi într-un alt domeniu. Sunt șanse neașteptate care vin poate în urma unei colaborări noi sau a unui proiect diferit față de ce făceați până acum. Așa că, dragilor, fiți flexibili. Fiți flexibili și cu pregădere, cei care poate chiar aveți și un ascendent în zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Singurul avertisment pe care mi-l dau cărțile, cel puțin pe partea asta a muncii, este să aveți un pic de grijă la prea multă critică. Da? Pentru că asta vă poate aduce anumite dificultăți și atenție cui dați anumite responsabilități, mai ales pentru cei care aveți poate posturi de conducere. Mergem mai departe pe parte financiară. Pe partea financiară avem o situație pasageră și aici sunteți voi, clar. Pentru că e un rege de monede care foarte bine vă reprezintă și pe voi. Eu aș spune că vine ori o șansă bună de a face bănuți, ori o ofertă de colaborare foarte bună de care voi veți ști cum să profitați și în același timp cu doiul ăsta de bâte aici, chiar vă poate aduce un posibil venit. Dar este planificat cu grijă, este gândit. Oferta poate să vină, nu știu, poate și de la o zodie de apă, Rape sau Scorpion, sau pur și simplu o idee foarte bună, creativă, să vindeți lucruri care implică, nu știu, anumite servicii, lucruri de artă, domenii creative, dar este oricum ceva care va aduce o anumită satisfacție sufletească și nu doar materială. Poate să putem vorbi chiar și de un proiect care aparent poate este instabil, dar proiect financiar mă refer, din care voi să scoateți ceva bănuți, dar cu regele de monede aici, știți cum să administrați, știți cum să multiplicați aceste resurse, adică să-l transformați cumva dintr-o afacere ușor instabilă în ceva stabil, într-o investiție solidă și în felul acesta să obțineți o siguranță materială în această lună. De ce? Pentru că
studiați, anticipați cheltuielile, analizați anumite costuri. Și lucrul ăsta, nu știu, cei care lucrați, cum sunt și eu, de exemplu, ca creator de conținut, poate faceți un curs online și atunci deja, dar sunteți foarte bine, cum să spun eu, îl construiți cu grijă, cu atenție, dar nu haotic. Și asta chiar poate să vă aducă niște venituri destul de bune în această lună. Mergem mai departe, cei care vă aflați într-o relație, într-un cuplu. La voi, dragilor, dragi, există o așteptare. Există o așteptare, dar în același timp există și niște frământări în cuplu, sau cel puțin voi sunteți frământați de ceva anume. Șaptele de monede îmi arată că cumva relația voastră intră în această lună mai, sau este mai degrabă într-o etapă de evaluare, de stabilizare, da? Poate că vă gândiți împreună ce facem, unde mergem, ce planuri avem pe termen lung. Da? Este un moment în care voi poate încercați să vedeți ce ați construit împreună. Nu știu, e posibil să fie vorba de o achiziție cu asul ăsta de bâte. Și lucrul ăsta o să cam aduc așa mici stări de stres. E o achiziție importantă pe care voi vreți să o faceți. Sau, nu știu, aveți un plan pe termen lung. Încercați să vă sprijiniți reciproc, dar este ceva important pentru voi, ca și cuplu. Și totuși noul ăsta de spade aduce cum să spune, o neliniște emoțională. Poate nu neapărat din partea amândurora, poate doar din partea voastră. Voi să fiți un pic neliniștiți, să aveți această teamă că dacă nu o să vă iasă bine, sau dacă partenerul o să vă dezamăgească, dar e un soi de anxietate legată de anumite gânduri care or să vă tulbure. Și asta nu unde poate să ducă decât la lipsa încrederii și tendința asta de a dramatiza situațiile. Dar din câte văd eu aici, este ceva într-adevăr la care voi v-ați gândit de ceva vreme și poate chiar, nu știu, că vreți să achiziționați ceva și ați pus ceva bănuți deoparte și există această dorință de a lua ceva important nu numai pentru voi, cât și pentru partenerul vostru. Dar e ceva aici care parcă nu vă dă vouă încredere, așa că trebuie cumva, să zic așa, depășită, da? Când simțiți că apare această stare agitată, nu luați decizii. Până nu vă clarificați, până nu vedeți voi încotro mergeți și cum mergeți, încercați să evitați tot felul de decizii importante. Haideți să vedem. Și adevărul este că și din punct de vedere astrologic, pe partea asta a relației, apare nevoia asta de claritate, de sinceritate. Poate că, nu știu, vedeți voi ceva care nu e în regulă acolo și asta vă dă această stare de nopți nedormite așa, de gânduri multe. Cei care sunteți singurei, ce interesant aici. Voi cu turnul aș putea zice că începutul de mai vă prinde așa într-o fază în care realizați brusc că o relație din trecut nu era potrivită pentru voi. Și asta v-a făcut să schimbați complet modul în care voi veți aborda relațiile viitoare.
Poate că ați trecut, nu știu, prin dezamăgiri, prin revelații dureroase și e posibil ca luna mai să vă prindă așa un pic impulsivi, poate în tendința asta de a respinge noi relații, chiar dacă ele ar putea fi unele bune. În ideea, văd la fel pe toți și pe toate. Da? Se întâmplă, este omenesc. Și nu numai la voi, la oricare zodie. Ce este iar foarte interesant, avem zodii de apă, rac, pești sau scorpion, care o interacțiune, avem aici un paș de cupe. Cei care poate aveți lună Venus sau chiar ascendentul în aceste zodii de apă, aș spune că sunteți foarte sensibili, sunteți foarte emotivi. Chiar dacă ați traversat o perioadă așa tumultoasă, totuși mie mi-apare deschidere către o nouă relație. Și cu cineva... îmi cer scuze. Schimbările astea bruște de temperatură ne dă peste cap tot organismul. Bun. Dar voi, aici mi-apare un posibil început cu cineva mai matur în gândire. Mai matur în gândire, cineva empatic, cineva care are, cum să spun eu, impune un anumit respect, poate, care apreciază sensibilitatea, posibil să descoperi că aveți cam aceleași valori sau să descoperiți că e o persoană foarte profundă, destul de sinceră și care în general poate că are ceea ce vă lipsește. Nu se știe niciodată. Există un posibil început. Așa că atracțiile nu vor dispărea, chiar dacă voi sunteți un pic dați peste cap. Posibil să aveți parte de mesaje romantice, poate de la cineva, așa cum am mai spus, care își exprimă interesul vis-a-vis de voi. Și poate să vă invite, nu știu, la evenimente sociale, la întâlniri, la tot felul de evenimente de genul ăsta. Acum depinde de voi. Cum vă simțiți după această perioadă tumultoasă? Pentru că ori puteți fi un pic naivi, un pic încrezători, ori pur și simplu vă lăsați purtați așa de emoții și le analizați pe parcurs. Dar din câte văd eu aici, totuși este cineva, să știți, care are gânduri și de viitor. Este o persoană care, chiar dacă se manifestă, mare atenție, chiar dacă se manifestă oarecum adolescentin așa, totuși este o persoană care gândește matur. Acum, haideți să vedem care este mesajul Universului pentru voi, dragilor din Fecioară, în luna mai. Ce mesaj am pentru voi? Ceea ce este menit să fie pentru tine nu va trece de tine, adică va ajunge la tine. Nu trebuie să forțezi nimic. Ceea ce este adevărat va veni. Ai încredere în perfecțiunea divină și în timpul divin și lasă ca viața să se desfășoare așa cum trebuie. Orice îți este menit să ajungă în viața ta, orice vine, lasă-l să vină, orice pleacă, lasă-l să plece. Fix așa. Deci, este clar, ceea ce este, avem noi o vorbă la români, ce ți-e scris cumva în frunte ți-e pus. Sunt lucruri care într-adevăr țin de destin,
sunt lucruri care țin de acțiunile noastre și de cum ne construim noi viața. E un cumul de factori. Dar pentru voi luna mai vine cu acest sfat, cu acest mesaj din partea Universului, din partea divinității, luați-o cum doriți, în care ceea ce este menit să ajungă la voi va ajunge și lăsați timpul divin să-și facă treaba, pentru că sunt lucruri care într-adevăr trebuie să ajungă, așa că primește-le, dar sunt și lucruri care trebuie să plece, așa că dați-le drumul să plece. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această lună a florilor, așa că vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, vă doresc un mai liniștit, minunat, așa cum voi vi-l doriți și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.